cu virare, fără virare, fixă, primii 7 ani fixă, după care variabilă. E ușor de înțeles un credit pentru un apartament? Hei, eu salut, sunt Andrei, bun venit la Știu de la Andrei! Astăzi o să discutăm puțin despre creditele ipotecare pentru achiziția de imobile, să zicem apartamente. Cred că nu sunt foarte ușor de înțeles și m-am gândit să facem o scurtă trecere în revistă a criteriilor principale care sunt necesare pentru a înțelege mai bine ce credit să faci și cum să faci acel credit. Evident că pe site-urile băncilor o să găsești oferte făcute astfel încât să te atragă în agenție, să te atragă în sucursală și să intri cumva într-o interacțiune cu acea bancă. Și totodată îți recomand să cauți pe Google site-uri care compară mai multe credite și unde ai defalcat în măsura în care este posibil costul pe care îl vei plăti și diferitele condiții în care aceste credite se pot acorda. Dacă acum ai această necesitate sau dacă te gândești că în viitor, la un moment dat, o să te lovești de momentul în care trebuie să faci un credit pentru un apartament, e bine să știi care sunt categoriile de costuri la care trebuie să te uiți. Am încercat să fac pentru tine acest research și acum vreau să-ți prezint ceea ce am aflat. În primul rând, indiferent de virare, fără virare, dobândă fixă, variabilă sau orice altă informație, îți propun să-ți structurezi analiza în 3 categorii. Și am încercat să fac o planșă pentru tine. Cele 3 categorii sunt dobândă, comisioanele de început și comisioanele din timpul desfășurării contractului, la care se adaugă și asigurarea. Până acum totul simplu, avem 3 categorii și ele sunt structurate temporar. Dobânda este cea care guvernează, dacă vrei, acest contract. Comisioanele de început sunt cele care apar atunci când vrei să deschizi această creditare, iar comisioanele din timpul contractului sunt poate cele mai importante, pentru că va trebui să trăiești cu ele până la finalul desfășurării acestui contract. Să începem cu capitolul 1, dobânda. Pentru a exemplifica și mai bine, am făcut o altă planșă pentru tine în care detaliem care sunt componentele dobânzii și cum se aplică această dobândă la creditul pe care vrei să-l iei. Rata dobânzii sau dobânda este alcătuită din marjă fixă și IRCC. IRCC-ul este un indice de refinanțare despre care am discutat și în alte clipuri și el înseamnă indice de referință pentru creditele consumatorilor. Să exemplificăm. Dacă rata dobânzii este 5,1%, ea este compusă din marjă 2,7 și IRCC 2,4. Sau mai bine zis, poți face calculul invers. Știind că IRCC este 2,4% și faptul că rata dobânzii afișată pe site-ul băncii este 5,1%, poți să afli marja băncii, 2,7%. Sau orice altă variație a acestei ecuații de gradul 1 cu o necunoscută. IRCC este un indice stabilit de către Banca Națională și găsești informații despre el și pe site-ul Băncii Naționale www.bnr.ro. Odată ce ai aflat care este rata dobânzii, hai să vedem cum o poți aplica, astfel încât să înțelegi concret ce o să plătești. În exemplul nostru, rata dobânzii este 5,1%. Așa că pentru a afla cât o să plătești, o să aplici 5,1% la outstanding, adică la suma împrumutată. La rata 1, suma împrumutată este egală cu toată valoarea apartamentului minus avansul. Deci o să ai 5,1% de mulțit cu suma împrumutată, împărțit la 360 de zile dintr-un an, înmulțit cu numărul de zile din luna curentă, să zicem 30 de zile. Acea valoare este dobânda din rata 1. Din acest motiv se spune că la început plătești mai multă dobândă, pentru că la început și outstanding-ul este foarte mare, adică suma datorată. Deci rezultatul calculului tău este doar dobânda din rata 1, la care se adaugă și capitalul din rata 1, adică acea părticică din apartament pe care tu o vei plăti în rata 1. Mergem mai departe. Pentru voi, planșa numărul 2, comisioane de început. Această planșă este una simplistă și, din ce am observat, e bine să te uiți la comision de acordare, comision de analiză, care se situează undeva între 500 și 1000 de lei, dar pot fi și 0 în funcție de tipul apartamentului pe care vrei să-l contractezi. Și totodată trebuie să iei în calcul și comisionul de evaluare a bunului, care este în jurul valorii de 500 de lei sau chiar mai puțin. Aceste comisioane de început sunt destul de simpliste, dar totuși este bine să fii atent. Mergem mai departe. Ultima planșă, poate cea mai complicată sau cea mai stufoasă. În schimb, este și cea mai importantă pentru tine. Aceasta este reprezentată de comisioanele din timpul desfășurării contractului. Hai să vedem!
Planșa poate părea încărcată, în schimb îți propun să o analizăm uitându-ne mai întâi în partea stângă și ulterior în partea dreaptă. În partea stângă vei avea comisioanele. Vei vedea că poți să plătești un comision anual, 200 de lei, de regulă în majoritatea creditelor. Totodată e posibil să ți se solicite un comision lunar fix. Asemenea, e posibil să ți se solicite un comision de 5 lei, pe care l-am estimat la 5 lei, pentru emiterea sau administrarea vreunui card emis. Fac aici o scurtă pauză. Vei spune că aceste valori nu sunt neapărat foarte mari și că ele sunt digerabile. În schimb, dacă mai devreme am văzut cum se calculează dobânda, prin faptul că trebuie să plătești și alte comisioane, înseamnă că, în mod real, în termeni reali, dobânda nu este cea afișată, ci la ea se adaugă și aceste costuri. Deci, în termeni reali, nu vei plăti acel 5,1, ci vei plăti 5,1 plus aceste comisioane. Dacă vei avea curiozitatea să calculezi, vei vedea că acei 5 lei, care par nesemnificativ, înmulțit cu 360 de luni, cât ar fi durata contractului, înseamnă nici mai mult, nici mai puțin de 1800 de lei. Adică o să plătești aproximativ încă o lună de dobândă. Revenind la comisioane, dacă aduni comisionul anual, comisionul lunar, vei vedea că sunt foarte multe costuri și îți recomand să soliciți un scadențar și să vezi cât înseamnă aceste costuri însumate raportat la totalul dobânzii. Astfel o să-ți dai seama cu cât plătești în plus mai mult. De asemenea, eu personal nu văd motivul pentru care trebuie să existe aceste comisioane. Fie avem o finanțare transparentă unde dobânda poate este mai mare, dar nu există comisioane, fie suntem doar ademeniți de către o dobândă mai mică și ajungem să plătim în termeni reali ceva mai mult. Există și un comision unic pentru orice solicitare. Acesta de regulă este situat la 4-500 de lei, dar din perspectiva mea este un comision mult prea mare și nejustificat. Îți recomand să fii atent și la acest comision unic pentru că poate să însemne orice, poate să însemne o interogare a situației contractului tău și asta se poate taxa cu 500 de lei. Verifică cât este comisionul de rambursare anticipată. În mod normal, la persoane fizice ar trebui să fie 0, însă e bine să te uiți de 2 ori la acest aspect. Poate cel mai important comision din timpul derulării contractului este comisionul lunar aplicat la sold. Și întotdeauna când aveți un comision care este exprimat procentual, e bine să vă uitați, pentru că dacă ați avea, spre exemplu, un comision de 0,04% la sold lunar, asta nu înseamnă nimic altceva decât o mărire a dobânzii. Adică veți avea 0,04 ori 12 înseamnă 0,48%, pe care dacă îi adăugăm la dobânda noastră de 5,1% de mai devreme, înseamnă că dobânda reală este 5,58%. Deci mare atenție la comisioanele exprimate procentual din sold. Ultimul aspect, dar poate cel mai important, este reprezentat de asigurare. Evident că există asigurarea obligatorie pentru imobil, care are un cost nesemnificativ de aproximativ 100 de lei, dar există și posibilitatea ca banca să vă solicite să faceți o asigurare facultativă pentru casă și o asigurare de viață pentru voi. Încercați să solicitați o ofertă unde aceste două asigurări facultative nu sunt obligatorii și vedeți care este pricing-ul care vi se propune în această ipoteză. Ceea ce am observat este că unele bănci propun dobânzi mai mici la început, în schimb, în cadrul acelor oferte veți vedea că este obligatorie asigurarea de viață, deci este obligatoriu să achitați adițional și acest cost. Există o discuție referitoare la asigurare, dacă este un cost sau este un serviciu, dar pentru a avea doar o evaluare aritmetică a acestui contract de credit, o să-l considerăm un cost. Acum că am clarificat faptul că aceste comisioane din timpul desfășurării contractului sunt relativ ușor de înțeles, adică putem avea 5 lei lunar, 200 de lei anual sau chiar 0,04% la sold, e bine să vă aruncați o privire și pe asigurări. Asigurările de regulă nu sunt exprimate procentual, deci va trebui ca voi să revertați calculul. Din analiza mea reiese că asigurarea facultativă a imobilului se situează între 0,08 și 0,1% din valoarea imobilului, iar asigurarea de viață se situează între 0,5 și 0,8% din suma asigurată. Cu alte cuvinte, dacă luăm un worst case scenario, adică 0,8% plus 0,1, un 0,9%, dacă facem un calcul simplu, avem 0,9% din
într-o valoare a imobilului de 70.000 de euro, înseamnă 630 de euro pe care îi veți plăti anual, adică aproximativ 3.000 de lei pe care îi veți plăti anual. Înseamnă mult mai mult decât orice alt comision pe care l-am detaliat anterior. Sper că toate aceste informații ți-au fost folositoare și sper că acum îți este mult mai ușor să înțelegi cum funcționează acest credit și care sunt punctele de interes. Dacă ți-a plăcut acest clip și dacă informațiile ți s-au părut folositoare, nu uita să dai un like, un share și un subscribe. De asemenea, dacă vrei să discutăm despre alte aspecte ale acelui subiect, dă-mi te rog un coment sau trimite-mi un mail la adresa din descriere. Dacă o să te afli vreodată într-o discuție legată de un credit pentru noul tău apartament, acum deții aceste informații și o să poți să spui că știu de la Andrei. Eu am fost Andrei, îți doresc succes, pa!